Salutare, dragi prieteni! Sunt în Peugeot 508 RXH hibrid adus pe comandă. Autoturismul a fost deja vândut. Am făcut azi rarul, bun tehnic, 164.752. În câteva zile va intra în posesia noului proprietar. Vreau să resetez contorul acesta. Ok, l-am dat pe 0. Ne arată că avem bateria pentru partea de electric plină, așa că vreau să trec autoturismul în modul electric și nu ne permite chiar acum în modul electric. E ceva ce nu-i convine. Fix așa se întâmplă. Aerul condiționat e oprit. Ia că-s curios să văd dacă face regenerare. Dacă frige oglinda. Nu frige oglinda. Deci oglinda nu frige. Ia, mai încercăm. Nu sare. Vom merge puțin pe auto. Suntem în modul manual. Ia să încercăm așa. Ok. Eram în modul manual. Se pare că în manual nu merge. Gata. Bateria e plină. Am trecut pe 0. Trecem în auto și dăm bice. Da? Să vedem, sunt curios să văd cât merge RXH acesta. Așa. Ăștia s-au oprit aici, dor pe ei. Bun, hai să accelerăm ușor așa, avem 20. Închidem geamul, suntem în 0 emisii. Vreau să vedem cât rulează. Am uitat să iau suportul de acasă, mi-era mult mai ușor cu suportul, dar ne descurcăm. Până acum am parcurs 300 de metri și în continuare bateria ne arată că este plină. Acum a scăzut o liniuță. Și noi am parcurs 400 de metri. Doamne, știu, foarte tare. Bun, vedem în continuare cât vom parcurge. Avem 37 de km pe oră. Hai să accelerăm puțin. Suntem în continuare în 0 emisii. Avem 40 de km pe oră, parcurs 600 de metri. Hai, sunt chiar curios să văd cât rulează RXH-ul acesta hibrid. Habar n-am câtă viață are bateria. Dacă rulează mai mult de 1,5 km, are mult peste 90, 92-94%. Dacă rulează mai puțin, are undeva între 85 și 90%. Avem 900 de metri până acum rulați. Suntem în continuare în 100% electric. 1 km, am rulat 1 km în 100% electric, 0 emisii, cu 40 de km pe oră, 41. Hai să vedem în continuare. Problema e că aici la un moment dat se va termina. Da? Avem 43-45 de km pe oră. Da? Scade foarte, foarte bine bateria. Câte o liniuță, au scăzut 3 liniuțe și a mers 1,4 km. Foarte tare, foarte tare. Deci deja avem 1,5 km. Suntem peste 90% viață la baterie. Dar e ceva și normal pentru 164.754 de km, 45 de km viteză de croazieră, 100%, 0 emisii. Super tare. Bravo, mașinuță. Bravo. 1,7 km, 100% electric, 46 de km pe oră. Aici la sensul giratoriu. Hai să o luăm înainte. Spre București.
Deci avem 2 km parcurși 100% electric, da? Ca să ne înțelegem, suntem în zero emisii. Cât apare acolo zero emisii, asta înseamnă că suntem în 100% electric. Dacă dispare zero emisii ăla de acolo și dacă dispare ZEV-ul, nu mai suntem în zero emisii, ca să ne înțelegem. Da? Avem 2 km. 2 km parcurși 100% electric. Super tare! Super tare! Băi, chiar în toate mințile, sistemul și bateria în special e super, super ok. Mișto. 2,3 km, lăsăm puțin telefonul mai jos. 2,3 km. Noi trecem pe prima bandă, mergem mai încet. Ne interesează viteza, oricum avem 41 de km, este în localitate. Ia să vedem, 0 emisii, 2,5 km deja. Wow, foarte tare. Foarte tare, deci fără soft, fără update. Acum a ieșit, acum s-a terminat bateria de tot, 2,6 km. Bravo! Doamne ajută să fim sănătoși.